Salutare fraților și bine v-am găsit sau regăsit pe canalul meu. Astăzi voi vorbi despre roboții biologici, aceste ființe care ne vor fi indispensabile în viitorul destul de apropiat, ele putându-ne ajuta foarte mult în a avea o viață mult mai plăcută, relaxată și plină de plăceri, uneori chiar nebunești. Toate aceste explicații au fost oferite de către Rael Maitreya, ultimul profet trimis umanității de către Elohim, creatorii noștri umani din Biblie. Și haideți să începem acum cu acest subiect revoluționar, care a fost expus în cartea Da, clonării umane, scrisă acum aproape 20 de ani. Robotizarea sporește în toată lumea, eliberând oamenii de obligația de a munci. Și nu ați văzut încă nimic, pentru că în curând munca va dispărea complet. Strămoșii obișnuiau să muncească 12 ore pe zi, 7 zile pe săptămână, 365 de zile pe an. Unele țări, precum Franța, tocmai au adoptat săptămâna de muncă de 35 de ore, cu vacanță de 6 săptămâni plătite pe an. Și acesta nu este decât începutul. Orele de muncă vor scădea progresiv până când, într-o bună zi, vor dispărea toate. Totuși, asta nu înseamnă că oamenii nu o să facă nimic. În schimb, ei vor putea face tot ceea ce le place, după cum ar fi artele, muzica, invențiile sau poate meditația, activitățile sportive și tot așa. De fapt, ei pot face tot ceea ce computerele nu fac. Notați că nu am spus ceea ce computerele nu pot, ci din contră ceea ce nu fac sau ceea ce nu vor face, deoarece computerele vor fi în stare eventual să facă tot ceea ce oamenii pot face, numai că mai bine. Totuși ne vom decide ce vrem să facem noi înșine și ceea ce vrem ca acestea să facă pentru noi, deoarece computerele vor fi creațiile noastre și, ca și creatorii lor, le vom proiecta să ne fie subordonate. Vom putea să proiectăm roboți pentru a medita, inventa sau excela în artă și sport, dar vom dori să păstrăm privilegiul de a face aceste lucruri pentru noi, pur și simplu pentru că le placem. Acesta este criteriul. Noi înșine suntem proiectați pentru plăcere, așadar vom lăsa toate muncile care nu ne plac, după cum ar fi munca pe linia de asamblare, administrația și munca la birou, în seama computerelor și roboților. Apoi vom continua să facem munca aceea care ne place, pur și simplu pentru plăcerea de a face asta și nu pentru că trebuie să o facem pentru a ne câștiga existența. Roboții de mâine vor fi total diferiți de cum ne imaginăm noi roboții astăzi. Cutiile metalice, cum ar fi R2, D2, nu sunt foarte atractive. Totuși, mariajul dintre biologie și robotică ne va permite să creăm roboți biologici. Sunt sigur că sunteți de acord că în loc să avem un robot metalic care arată ca o cutie de conservă care poate curăța ca aspiratorul împrejurimile casei, va fi mult mai plăcut dacă ar fi o minunată, perfect proporționată femeie sau un tânăr chipeș cu un corp sculptural făcând aceeași treabă. Roboții biologici vor fi făcuți din țesut viu în loc de metal. Din ce în ce mai multe dintre computerele de astăzi folosesc o combinație de componente biologice și electronice. De fapt, au fost chiar și niște mici roboți care au fost controlați folosindu-se creierul unui pește. Fuzionarea curentă dintre biologie și tehnologia computerelor este îndreptată spre un curs direct către crearea roboților biologici. Acești roboți biologici vor fi organisme care arată la fel ca și oamenii, dar fără lucrurile care ne fac oameni, cum ar fi conștiința, abilitatea de a se autoprograma și capacitatea de a se reproduce. Acești roboți biologici sclavi vor face, printre alte lucruri, toate muncile domestice pentru noi. Mașina de spălat, uscătorul și aspiratorul, cu toții sunt roboți electronici și de aceea sclavi
electronici. De îndată ce vom introduce componente electronice în interiorul acestor mașini, ele vor deveni roboți biologici. Pentru început, putem începe prin proiectarea unui robot care va fi electronic pe interior, dar cu un exterior biologic, dându-i o formă și o înfățișare plăcute. Totuși, o metodă mult mai eficientă cu bătaie lungă este de a face un robot biologic numai din elemente chimice, care va avea un corp la fel ca al nostru și să-l punem în slujba noastră. Din moment ce nu va avea nicio conștiință sau abilitatea de a se autoprograma sau autoreproduce, nu vor exista probleme etice în legătură cu crearea unor asemenea servanți. Din moment ce nimeni nu are probleme etice în legătură cu exploatarea sclavilor electronici, cum ar fi mașinile de spălat, același lucru ar trebui să se aplice și roboților biologici. Ființele umane au abilitatea de a se autoprograma, ceea ce ne permite să învățăm să facem lucrurile în mod diferit față de felul în care am fost învățați să le facem la început și să chestionăm și să evaluăm în mod constant proiectele și stilul nostru de viață. Pe de altă parte, un robot biologic este programat doar pentru a realiza anumite funcțiuni, întotdeauna în același fel și fără nicio inițiativă personală. La fel ca și o mașină de spălat, un robot biologic este reprodus prin clonare și nu va avea nicio posibilitate de autoreproducere. Poate arăta în mod feminin sau masculin, dar va fi total incapabil să se reproducă. În fine, nu va avea nicio conștiință sau nu mai mult decât anumite sensibilități extrem de limitate pentru a-și putea îndeplini sarcinile. De exemplu, nu va putea fi capabil să experimenteze suferințele psihice nu mai mult decât o fac mașinile voastre de spălat. Vor putea avea organe sexuale, dar unele sterile, proiectate doar pentru plăcerea stăpânului lor. Încă o dată, nu va fi nevoie să aibă mai multe emoții sau suferințe psihologice decât o păpușă gonflabilă. De fapt, toate regulile care se aplică roboților metalici de astăzi vor putea fi perfect adaptate roboților biologici. Ei vor trebui să fie în totalitate submisivi stăpânilor și proiectate pentru ca să nu facă niciodată rău și în niciun fel oamenilor. Din moment ce vor fi clonați direct ca niște adulți, deja programați să realizeze sarcini specifice, siguranța și fidelitatea lor vor fi absolute. Utilizatorul va putea să selecteze orice aspecte fizice sau funcționale dorește în timpul procesului de fabricație. Odată ce procesul și programarea sunt complete, utilizatorul va avea un robot biologic credincios care îl va servi în totalitate. Tot ceea ce acesta va cere va fi mâncare suficientă și un loc unde să poată dormi, la fel ca și un animal de companie. Și va fi o șansă bună că vor exista anumiți conservatori scandalizați de această nouă formă de sclavie, care vor încerca să întoarcă opinia publică împotriva roboților biologici și care îi vor îndemna să se întoarcă să apese butoanele vechilor lor mașini de spălat metalice. Pentru ei, faptul că aceste mașini vor fi făcute din materie biologică va face întreaga diferență. Și totuși există mii de biete animale pe pământ făcute de asemenea din materie vie, cum ar fi caii de povară, boii, măgarii, cămilele și alte animale de povară, care sunt exploatate în mod voit ca sclavi, iar nimeni nu ridică un deget în semn de protest. Și să nu uităm de milioanele de oi, bovine, pui, porci și rațe sacrificate în fiecare zi pentru a ne hrăni. Dar cum rămâne cu toți acești sclavi gastronomici? Oponenții roboților biologici vor spune că este asemănarea cu oamenii cea care îi va face inacceptabili. Dar dacă este așa, va trebui să facem de asemenea și păpușile gonflabile ilegale. Totuși, la fel cum am văzut și în cazul clonării,
Cea mai bună soluție este ca cei care sunt împotriva roboților biologici nu ar trebui să-i cumpere și ar trebui să-i lase în pace pe cei care doresc să-i cumpere. Și dacă sunt de asemenea împotriva roboților biologici, sunt liberi să se ducă să-și spele hainele în râuri, la fel ca și strămoșii lor. Ceea ce este ironic este că toți cei care sunt împotriva roboților biologici se pare că nu au nicio problemă cu miile de oameni care muncesc pentru ei în fiecare zi, la fel ca animalele sau sclavii, doar de dragul unui micuț și mizerabil salariu. Adevărata sclavie este un sistem care forțează oamenii să facă ceva ce nu le place, doar pentru a reuși să câștige o leafă minimă cu care să se hrănească. Aceasta este adevărata sclavie din această lume. Din moment ce roboții biologici nu sunt umani, ei ar trebui să facă munca în locul sclavilor umani. Roboții biologici au nevoie doar ca să fie hrăniți pentru a avea destulă energie pentru a trăi și a ne servi, la fel ca și farul proiector care are nevoie de suficientă putere în baterie pentru a lumina. De fapt, prin acceptarea de a fi serviți de către roboții biologici, luptăm împotriva adevăratei sclavii umane, care este total inacceptabilă. Fraților, dacă doriți să aflați mai multe despre roboții biologici din lumea Elohimilor, vă invit să urmăriți videoul care va apare chiar acum în partea dreaptă sus. Vă invit de asemenea să urmăriți și playlistul din partea stângă sus, care conține multe videouri legate de mesajul final adresat nouă de către Elohim, iar pentru cei care doresc să nu rateze următoarele videouri, vă rog să vă abonați la canal activând toate notificările și să dați un like, share sau scrie un comentariu, eu fiind foarte deschis la sugestii în general. Vă mulțumesc mult pentru atenție, vă salut respectuos și sper să ne vedem în videoul următor.